Se spune că iarna începe la Sfântul Nicolae și se încheie la 1 martie, un timp în care tradițiile se trezesc la viață. Prin fiecare obicei păstrat, ne onorăm strămoșii, pentru că înseamnă că nu am uitat de unde am plecat și care ne sunt rădăcinile. Iar aceste tradiții nu sunt doar o punte spre trecut, ci și o cale de a înțelege cine suntem și ce ne face unici. În județul nostru, diversitatea etnică se reflectă în bogăția obiceiurilor, dar ceea ce ne unește este puterea lor de a transmite identitatea fiecărui sat. Fiecare zonă din județul Sibiu păstrează vii tradiții care vorbesc despre oameni, despre comunități ce au trăit și trăiesc aici, care au lăsat o amprentă de neșters în locurile lor. Prin păstrarea obiceiurilor, nu doar că ducem mai departe poveștile strămoșilor, dar reîntregim și legătura profundă cu pământul și cu identitatea noastră. Vă invit să porniți alături de mine într-o călătorie în toate cele 5 zone etnografice ale Sibiului, unde vom descoperi aceste obiceiuri frumoase care dau viață iernii. Fiecare zonă are povestea ei, obiceiurile sale, iar prin ele ne vom reconecta la trecut și vom vedea cu adevărat ce înseamnă să fim sibieni.